Salutare tuturor, eu sunt Bogdan și astăzi vreau să filmez Walking War Robots. Nu am mai jucat niciodată jocul ăsta și chiar nu îl știu. Mi l-a recomandat și mie un prieten care are și el un cont de YouTube. Dacă vă duceți la episodul 7 de Minecraft Cristian Gamer, apăsați pe poza lui și vă rog să vă abonați. Bun. To Battle, să vedem ce e mai și ăsta. Să văd. Chiar nu știu ce e asta. Nu l-am mai jucat în viața mea. Sper să nu meargă în lag. What is this? Să dăm mai încet. Ce naiba? Nu înțeleg mai nimică. What is this? Nu vrea să moară nici de ea naiba. Nu înțeleg jocul ăsta deloc. Becăna. Trage-ne, mă, fraiere! Trage, n-ai să-ți fie acum. Wow, pot să zbor. Și asta are damage. Nu înțeleg. Acum mi se pare foarte greu jocul. Ok. Pe acolo. Ok, e chiar destul de fain jocul ăla, încearcă să mă omoare. Hai, Max. Cred că și ăla e pe aici, ca și mine. Mi-a căzut o mână. What is this game? Chiar dacă nu înțeleg mai nimica, tot o să continui seria. Și imediat cred că o să mor.
Stai, în spate? What? Oh my god. Ce e asta? Ah. Oh my god, ce fain robot are asta. Bun, asta e de-al nostru. Să vedem că parcă noi eram în echipa albastră. Să vedem oamenii. Plec din luptă că acum am murit. E chiar destul de fain. Revin imediat. Revin imediat. Bun, am revenit. Nu știu de ce s-a oprit jocul. Habar n-am. Nu pot să-mi schimb numele, oare? Sau să-mi adaug prieteni. Nu știu. Da, în rest e foarte fain jocul. Nu pot. Să vedem ce să challenge robot. Cred că să ne alegem roboți. $75.000 de hangard. Nu știu ce asta. Să mă lupt. Ok. Cred că o să mai ne jucăm tura asta. Și o să închid videoul. O să mai vedem. Bun, de data asta suntem în deșert. 2, 1. Bun, să începem. Mi se mișcă și mi-e un pic în lag, dar nu nimic. Chiar că mi se mișcă în lag. What? Cine dracu trage în mine? Atra. Bun, mergem în atac. Wow. Pe el. Ăla are hack. Zic că ăla are hack, fiindcă nu pot să zbor. Nici să sar nu cred că pot zice la hacker. Sunt foarte sigur că la hacker. Pilot MF. Uite ăsta care zboară pe aici ca prostul. Ăla sunt sigură că e hacker.
acum o să moară. Hai de tot în el. Uite, asta unde ăla din mijloc are hack, sunt sigur că ăla are hack. Să vedem. Cred că asta a fost și data trecută. A fost omorât? Nu. Oh my fucking god. E chiar fain joculețul. Și este pe gratis de pe Google Play sau de pe App Store. Uite, numai a mai rămas și câștigăm. Să vedem. Bă, hacker, să-mi bag. Ăla-i hacker. Pe el toți din hacker. Și hacker, din câte știu eu, nu-ți dau bomboane. Toți pe el! Toți acum! 1, 2, trageți la el! 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ce m-a rămas filmat în picior, nu? Cred că ăla o să-mi distrugă pe toți dacă... Cred că ăla e hackerul. Uite-l. Gata, am câștigat. Și acum ce ne distrugem între noi? Am câștigat, ok. Ce bine. Wow, deci ăla cred că era un hacker. Mie nu-mi pasă de asta, nici de asta. Get. Ne. Close. Nu robot, un loc, Gepard, level 2. Și aici, Jet. Uite, to handle, un loc. Vai, să-l robot, ne cumpărăm. Sau o să lăsăm asta pe data viitoare. Și pa, pa! Ne vedem în episodul următor.